Salutare! Dacă ai ajuns pe acest video și nu știi ce se întâmplă, haideți să îți spun, acest video face parte dintr-o serie de videouri unde copiii învață programare web și mai ales programare PHP. Acum, data trecută am învățat să facem funcții, da? Ce este o funcție? O bucată de cod micuță care rezolvă o problemă, da? Nu rezolvă mai multe probleme, una singură, așa e cel mai bine. Bun, și am aici două funcții, practic, care fac același lucru, adunare numere, am două numere definite în interiorul funcției și afișăm numerele, o altă funcție de adunare numere cu parametri, da? În care numerele sunt primite ca și parametru și funcția le adună, da? Deci, în primă fază, numerele sunt definite în interiorul funcției, în a doua, funcția le primește ca și parametri. Bun, avem o a treia metodă care aș vrea să vă prezint, da? Deci am rulat programul și am obținut aceleași rezultate, ceea ce e și bine, asta vreau să și se întâmple. Avem o a treia metodă care aș vrea să vă prezint, ar fi funcția poate să returneze ceva. Bun, returnare valoare din funcție. Bun, ce înseamnă asta returnare valoare? Sună puțin ciudat. Practic, funcția îmi înapoiază rezultatul, doar rezultatul, da? Un singur rezultat are o singură ieșire, da? În care returnează un rezultat, adică o variabilă. Haideți să vedem de fapt prin exemplu e mult mai concret. Function, adunare, numere, parametri cu parametri și return. Bun, haideți să adăugăm dolar număr 1, virgulă, dolar număr 2, da? Dolar număr 1, dolar număr 2 și zicem return. Returnăm ceva, da? Și ce returnăm? Adunarea numerelor. Număr 1 plus dolar număr 2. Da? Deci am efectiv adunarea numerelor. Haideți să vedem cum o apelăm pe funcția asta. Practic, exact în același mod o apelăm, 20,30. Da? Bun, acum ce ar trebui să facă? Păi, practic, ea îmi returnează o adunare, da? un intrim îmi returnează aici. Haideți să vedem despre ce e vorba. Ce se întâmplă acum? Nu se întâmplă nimic. Ceea ce, dacă îi dau un var dump, exact cum făceam la numere, da? Var dump, de ce este aici? Ia să vedem ce returnează. 50, exact ce am și presupus, dacă îmi returnează un întreg. Bun, și ce aș putea face cu acest întreg? Haideți să vedeți ce aș putea face. Rezultatul lui, de exemplu, l-aș putea dolar adunare egal cu, așa, da, rezultatul aș putea ține într-o variabilă, da? Țin într-o variabilă rezultatul, da? Bun, și aici ce o să pot să fac? O să pot să fac un echo, mă ajut de funcția echo, care ce fac? O să scriu adunare, două puncte, da? Punct, doar adunare, ce e în variabila mea, da? Punct și dau un br. Bun, deci am funcția mea care primește doi parametri, rezultatul, da, ce returnează funcția, da, ce returnează funcția, îl țin într-o variabilă și apoi afișez ce mi-a returnat funcția. Haideți să vedem ce se întâmplă acum. Exact același rezultat. Deci am obținut, uitați, am plecat de aici, da, cu numerele în funcție, am plecat apoi cu numerele funcția parametrizată, apoi mai departe funcția parametrizată și cu return, da? Deci o funcție, ideal este un singur return din funcție, nu mai multe. O singură ieșire din funcție, funcția returnează ceva. Dacă nu te-ai înscris până acum la canal ca să primești videouri, ultimele videouri, ar fi bine să te înscrii. Ne auzim!